5 beauty essentials fără de care eu nu aș putea să trăiesc. Primul lucru și cred că cel mai evident este serul de gene. E o chestie fără de care eu nu aș putea să mai trăiesc. Folosesc ser de gene de mai bine de 3 ani de zile. Momentan testez o nouă formulă și, sincer, sunt impresionată. A devenit atuul meu. Nu mai pot fără ser de gene, fără să știu că am genele astea absolut superbe. Lucrul numărul 2, care cred că se trage din primul, este curlerul de gene. Atâta timp cât am genele lungi, trebuie să fie și curbate. Mi-ați mai scris de multe ori că aș putea opta pentru o laminare. Îmi place foarte mult laminarea de gene, însă, din păcate, eu folosind ser de gene, încep să crească foarte des gene mici și noi de desubt și atunci am un strat de gene drepte și unele curbate de la laminare și atunci nu se pupă. Lucrul numărul 3, luând în considerare situația cu roacutanul, dar cred că am și creat o obsesie și nu o să mai pot să scap vreodată de el, este lip balmul de la Neutrogena. Este preferatul meu de când sunt pe roacutan, al 6-lea sau al 7-lea tub, atâta mi-a mai rămas din el. Toată ziua mă dau cu el pe buze și în special dimineața și seara un strat generos 100% la aplic. Următorul lucru, dacă tot e să vorbim de partea de buze, este lip linerul și în special 223 de la Golden Rose, pe care îl și port pe buze. Aproape mereu mă vedeți cu acesta pe buze. Lip combo-ul meu de acum constă din astea două. Și al 5-lea lucru, care este mai mult suplimentar, dar totuși mie îmi place foarte mult, aș putea să mă dezic de el, dar mi se pare din nou că e un atu de-al meu, este conturing-ul. Conturing-ul sub orice formă, stick, pudră, cremos, ori de care. Îmi place să-mi văd fața sculptată, îmi place să-mi văd pomeții evidențiați. Momentan eu îl folosesc pe cel de la Fenty Beauty, în nuanța Amber, pe care îl setez ulterior cu un contouring pudră ca să reziste cât mai mult de-a lungul zilei. Cam acestea au fost 5 beauty essentials ale mele fără de care eu nu aș putea trăi. Sunt foarte curioasă voi ce chestii de beauty esențiale aveți, așa că lăsați un comentariu și dați un follow pentru mai multe videoclipuri de acest gen.